Și dragii mei, știți foarte bine că spre Veneția puteți ajunge doar cu vaporașul. Odată parcată mașina, trebuie să vă informați foarte bine în legătură cu traseele pe care vreți să le străbateți și mai ales pentru cei care vor să viziteze orașul Veneția pentru prima dată, sfatul este să apelați la transportul statal. De ce? Pentru că este sigur din punct de vedere al orarului și costă mai puțin. Vă convine să faceți abonament pentru o zi și să studiați foarte bine unde doriți să ajungeți. Întrucât este destul de scump dacă vă aventurați cu bărci private sau mai ales dacă vă pierdeți și încercați să ajungeți din nou în centru. Veneția, chiar dacă nu a fost prima dată când o vizitam, a reușit să mă emoționeze profund. Este un oraș de vis romantic, un muzeu în aer liber. Odată ajuns aici, nu știi unde să te uiți mai repede și senzația că toată această frumusețe e copleșitoare, cel puțin pentru mine. Această perioadă de pandemie a făcut în așa fel încât laguna să capete viață, pentru că este vizitată în mod normal de foarte mulți turiști, iar acum erau foarte puține persoane decât de obicei. Și recunosc că am avut o plăcere extremă de a mă putea bucura pe deplin și mai ales în pace de aceste frumuseți. Am putut admira aspectele inedite și am hotărât să vă arăt și vouă câteva imagini surprinse într-o zi de vizită. Bineînțeles că spre finalul vlogului mai am o surpriză, am mai vizitat un loc, dar o să descoperiți după. Și ceea ce vreau să vă mai sugerez pentru prânz sau cină sau oricum pentru o gustare, trebuie să evitați locurile foarte centrale și turistice pentru că sunt extrem de scumpe și să căutați în interiorul lagunei sau mai departe de piața San Marco, acolo unde eventual localnicii mănâncă de obicei. Nu vreau să vă vorbesc prea mult, vă las să vă deconectați cu aceste imagini și cu speranța că vă ajung la suflet, vă doresc vizionare plăcută.
Bineînțeles că nu puteam să ratez ocazia să ajung și pe insula Murano, care se află la 20 de minute de Veneția cu vaporul și care este renumită pentru tradiția de prelucrare a sticlei. Am dorit să o vizitez pentru că nu mai fusesem, recunosc, și am vrut să mă conving de frumusețea locurilor și în mod special să văd aceste opere de artă care îți încântă privirea. Bineînțeles că am putut să achiziționez și un suvenir din sticlă. Această insulă m-a surprins pentru că este efectiv o oază de culoare, un paradis minion, așa cum îmi place mie să o descriu, și pare desprinsă din cu totul și cu totul altă lume. Am bântuit pe străduțele care nu sunt atât de înguste ca în Veneția, am vizitat Biserica Sfânta Marie în stil roman, o pardoseală realizată din mozaic colorat și care, după cum spune legenda, ascunde oasele dragonului ucis de Sfântul Donato. M-am plimbat lângă far și am străbătut podurile ei. După câteva ore de vizită am luat vaporașul și, bineînțeles, m-am întors spre centrul Veneției, de unde urma să iau un alt vaporaș pentru a mă întoarce la destinația finală, și anume parcarea. Sper că v-a plăcut acest vlog. Este penultimul din seria de vacanță și vă pup de aici de la Milano. Să nu uitați să vă înscrieți la canalul meu și mai ales să-mi dați un like, bineînțeles dacă v-a plăcut. Vă pup și pe curând cu noi aventuri. Pa, pa!